Vă salut, dragilor! Astăzi suntem în 6 mai 2023. Am umblat până în stupină. Am mai pus caturi la stupii care cereau caturi. Am mai băgat foițe. I-am mai aranjat. I-am verificat cât de cât de boci. N-am făcut filmuleț când am umblat în ei, pentru că nu am avut nici timp, nici cine să mă filmeze. Am fost pe fugă, vă arăt doar așa un scurt filmuleț din exterior. Poate weekendul viitor o să fac un film mai ca lumea, că nu umblu în ei. Au băgat și ceva miere de rapiță. Albina încă zboară, e undeva la 16 pe masă. În atmosferă, nu știu dacă se vede, stați să încerc să măresc. E plin de albină în atmosferă. Da. La unii le-am mai pus încă câte un cat, câte două caturi. La unii le-am mai băgat rame în caturi, foițe, le-am umplut caturile de fapt. Am făcut și 3 roi. Am găsit la unul 3 boci, am făcut 3 roi. Cam așa se prezintă stupina. N-au băgat de speria că a fost frig. Asta e a 5-a zi care e mai călduroasă, așa să zic, că a dat nectar rapița. În schimb, păstura au. Uitați, aici am făcut un roi, ăsta cu cărămidă pe el. Al doilea roi e aici, tot așa cu cărămida pe el. Iar al treilea roi l-am făcut aici, între căsuțe. Tot așa, ăsta cu cărămidă pe el. Le-am activat și colectoarele, fiind cald și având destulă păstură în stupi. Să mai strâng și un pic de polen pentru mine. Așa, ăla merge bine, văd, intră, iese. Aici văd că fac grevă. Albinele nu vor să mai intre, au făcut barbă sub colector. Sper că vedeți. Da. Aici la fel, au făcut barbă sub colector, acolo la fel, dar voi intra el. S-au supărat, nu vor să mai intre. Aici la fel. Aici la fel au făcut barbă. Hai că n-am mască și deja au început să mă bâze la cap. Da. Cam așa se prezintă stupii. Hai că mă atac albinele. Le-am pus caturi. Aici la apă sunt o grămadă de albine. Da. Deci în momentul de față eu îți mulțumim, numai că nu ne-a ajutat timpul, a fost rece. Rapița, să zic că o săptămână, maxim 2, dacă mai ține, dar nu cred că mai țin 2 săptămâni. Dar să zicem, 2 săptămâni mai merge rapița. Sper să facem ceva miere de rapiță, după care chiar la fix peste 2 săptămâni începe și salcâmul. Aici la mine. Vedem ce om putea face. Cam așa e situația. Eu sunt mulțumit. Albina a mers bine. După salcâm voi face și câțiva roi din stupii mai buni. Fac o selecție. Până atunci să vedem ce o strânge la rapiță, ce o băga la salcâm. Mai am la câțiva de puscat, i-am închis în 10 rame. De fapt, de rândul trecut i-am închis, dar nu știu, n-au dat înainte cum trebuie. De fapt, mai am 2, 3, la 3 de puscat, atât. 3, 4 stupi. Weekendul viitor le voi pune cadru. Merge așa cum, dar
Ei forța. O, mai bine, vor băga la salcâm stupe. Și ăia, adică la salcâm vor fi pe producție. Ce să vă zic? Să ne dea Dumnezeu sănătate, un culeț ca să scoatem cheltuiala și numai bine. Sănătate și numai bine.